Școala are un rol esențial în construirea societății în care ne dorim să trăim. O societate prosperă din punct de vedere economic, cu oameni independenți și responsabili, care se respectă reciproc. Un mesaj de salut, invităm în scenă elevii Liceului Teoretic Ștefan cel Mare din Șoldănești. Și simțise pe pile, așa zisele, minunele scădurii Nicolae.
Educatorul Ion Creangă impune sistemului de învățământ național autoritatea unei puternice mobilizări afective a învățătorului și deșteptarea dragostei. El e convins de efectul unei purtări pline de căldură și înțelegere pentru copii. Secretul trecea prin inelul conflictului copt cu dragoste de vatra sufletului său. Așadar, dragi copii, fără leac de supărare, facem puțină repetare. Cine să răspundă mai cu târg la întrebare, aceluia va fi covrigul. Ia să-mi spuneți, dragii mei, de ce cura izvorului niciodată nu se oprește? Domnul profesor, da, eu știu! Da, Maria. Dacă ar tăcea, iarba s-ar usca. Viață n-ar mai fi și neamul ar muri. Bravo, Marie, bravo! Uite, se cunoaște că înveți în școala cuvântului frumos. Bine, dar ia să-mi spuneți mie acum. De ce apa mării e sărată? Eu știu, domnule profesor, Nistru, Prutul și Dunărea poartă în alb de lacrimile neamului nostru. Și de când tot plâng, atâtea lacrimi s-au scurs în mare. Și de aceea e și sărată. Bravo, Elinca, bravo! Mare istoric, am mai ieșit cu tine. Toate, dragii mei, dar școală și învățătură bună trebuie să facă fiecare copil. Fie că îi place, fie că nu-i place. Așa e, boboroață, unde ești? Așa e, treci în loc. Bine. Iar acum, dragii mei, să vă povestesc eu ce fac serile când mă prind dorurile mântuitoare de care voi cu speculiala voastră copilărească, mi le treziți în fiecare zi. Până ce eu le astâmpăr așa un pic și le așez cu mușel pe foaie. O poveste, domnule profesor Dorin. Și ce vrei, bine. Sprătiță, ce-ai păsit? Nu-l găsesc. Ce? Mi l-au luat. Cine? Mi-au furat abecedarul. Copii, școală fără abecedar? Bine. E ca izvor fără cură și țară fără alătură. Ia să mergem, să vorbim să-ți căutăm abecedarul. Gata, nu plânge, gata. Nu găsim, nu-ți face griji, gata. Școală fără profesori e ca pasăre fără aripi, ca pâine fără sare. Profesorii sunt niște apostoli care îndură sărăcie și bat jocuri, care trec pentru vin vorbele mulțumiri și vorbele ele, și care, totuși, izbutesc să-și îndeplinească cu bine menirea. Dar profesorul nostru ne-a învățat atâtea rugăciuni, cântece, care sunt așa de frumoase pentru copilăria și sufletele noastre. Deși nu ne înțelegem atât de bine, ne-a mai învățat și alte lucruri. Să credem în trecutul și în vrednicia noastră, lucruri care mulți se batjocoresc în această vreme, ne învață să ne aducem aminte de trecutul nostru, asemănat în noi semințe bune, ce vor înflori bogat mai târziu. Când explică profesorul nostru, ascultăm toți. Și istoriile cu Ștefan cel Mare și Mihai Viteazul știm încă din clasa 1. Mai cu seamă, explicațiile la istorie sunt minunate. Parcă auzeam freamătul luptelor și acasă o noapte întreagă visam. Profesorul nostru este un domn deosebit. Atunci când povestește, îi scânteiază privirile. Și este mișcat când ne spune despre mărirea strămoșilor, când face un semn cu mâna, așa, într-o parte, parcă ridică o perdea de petrecut.
trecut și eu văd tot ce spune glasul lui. Și dincolo de toate acestea, când mă gândesc mai bine, când judec cu mintea mea de acum, încep a înțelege că profesorul nostru este un om necăjit, că cu greu își duce gospodăria, că vine de multe ori amărât, ca să ne aducă nouă roadele învățăturii frumoase. Domnul profesor ne dă această învățătură nu doar pentru că trebuie sau pentru că îi se plătește, doar pentru că are bunătate în sufletul lui și pentru că în acest suflet are ceva din bunătatea și curățenia unui apostol. Dragi copii, iată că după multă căutare, trudă, frământare și insistență, în sfârșit am și găsit abecedarul smerăniței. Mulțumesc, domnule profesor, că m-ați ajutat să-mi găsesc abecedarul. Bine, smerănița, tu deja poți să pleci și să continui să înveți în această carte înțeleaptă. Și să nu uiți, să nu mai pierzi, bine? Bine. Dar voi, dragii mei, dragii mei, suntem aici toată floarea neamului. N-am strica să punem în capul mesei buna înțelegere și înțelepciunea. Proverbul. Unde nu e dragoste de breaslă, și menire și tragere de inimă, nu e nici Doamne ajută oameni buni. Așa să știți. V-am dăruit acest abecedar, metodă nouă de scriere și citire, ca să puteți învăța alfabetul veșniciei neamului nostru. Și așa cum în mâinile noastre e și pâinea și cuțitul. Ce avem de ales, dragii mei, când ne roagă sufletul? Ce avem de ales? Doamne, binecuvântează-ne, Doamne, cu înțelepciunea Ta. Spală-ne, Doamne, cu apele izvorului Tău, plin de dragoste și dătător de cuget curat, ca să luăm acasă, în breaslă, și să dăm cinste sufletului neamului nostru. Doamne, binecuvântează-ne, Doamne.
Mulțumim mult elevilor liceului teoretic Ștefan cel Mare din Șovănești. Conferința pedagogică Raimanau, sub tematica Împreună pentru educație de calitate, este organizată pentru a face bilanțul anului precedent și stabilirea obiectivelor pentru noul an de studii. Invităm în prezidiu Rotundu Svetlana, președintele Raionului Șovănești. Mândru Nicolae, șeful direcției învățământ Șovănești. Prisecara Angela, consultant principal, Direcția Învățământ Preuniversitar, Ministerul Educației, Culturii și Cercetării al Republicii Moldova. Grosul Ora, reprezentantul Guvernului Republicii Moldova în teritoriu. Bodiu Vilena, președintele Consiliului Raional Șovănești al Federației Sindicale a Educației și Științei. Jora Eugenia, directora instituției publice Liceul Teoretic Răscopeni. Peșterea Nadejda, director grădinița creșe Andrieș Șovănești. Eu nu știu cum dumneavoastră, dar mie vine foarte greu ca să trecem de la acest spectacol muzical, patriotic, să trecem la altă etapă, unde vom vorbi despre activitatea noastră. Dar totuși, onorată asistență, stimați colegi, la conferința regională a cadrelor didactice au fost invitați directorii instituțiilor de învățământ preuniversitar, directori, adjuncți, pedagogi, ședinței comitetelor raionale, sindicatelor, primarii satelor, orașului Șovănești, șefii de secții și direcții ai Consiliului Raional. La lucrările conferinței participă doamna Angela Prisecaru, consultant principal Direcției Învățământ Preuniversitar, Ministerul Educației, Culturii și Cercetării. Doamna Grosul Lora, reprezentantă al Guvernului Republicii Moldova în teritoriu. Doamna Rotundu Svetlana, președintele Raionului Șovănești. Stimați colegi, în total au fost invitați 287 persoane, majoritatea s-au prezentat. Este propunerea de a începe lucrările conferinței. Sunt alte propuneri. Punem la vot. Cine este pentru, vă rog votați. Mulțumim, se acceptă unanim. Permiteți conferința cadrelor didactice de Raionul Șovănești să o considerăm deschisă pentru onorarea drapelului Republicii Moldova și a imnului de stat. Vă rog să vă ridicați. Astăzi, în colectivul didactic al Raionului Șovănești, prin avizul pozitiv al Direcției Învățământ, sunt încadrați în lucru 5 tineri specialiști în instituțiile preșcolare. Și anume, Ivanova Ecaterina, grădinița creșe Andrieș Șovănești. Baitan Nadejda, grădinița de copii din satul Purătura, nu este. Tatu Adriana, grădinița de copii, satul Recești. În față, vă rog, mai întoarce.
Zabica Ana, grădiniță de copii numărul 2, statul Răscopei. Braga Carolina, grădiniță de copii numărul 1, Răscopei. Stimați colegi, vreau cu permisiunea dumneavoastră să le spunem un bun sosit în familia noastră pedagogică acestor tineri frumoși. Și le promitem că vom fi nu doar niște frați mai mari care ne vom strădui să-i ajutăm și să-i promovăm, dar întotdeauna vom fi alături de ei și cu un sfat și cu o vorbă bună și la bine și la rău. Aceste flori care au pregătit colegii mei de la Direcția Învățământ sunt pentru voi, tinerii specialiști. Și în numele Federației Sindicale Educației Științei, vă zicem bine ați venit. Așteptăm să prindeți rădăcini și să contribuiți la educarea tinerii generației a societății noastre. Vă mulțumim mult și cu un cuvânt de îndrumare pentru tinerii specialiști vine doamna Gârlea Svetlana, director grădinița de copii, Climăluții de Jos. Onorată asistență, stimați tineri specialiști din domeniul educației timpurii, în fiecare an, când văzduhul miroase a crizantemei și se începe un nou an de studii, în rândurile noastre se înscriu noi colegi pe breastră. Din numele tuturor colegilor și al meu personal, îmi exprim tot respectul și admirația pentru alegerea făcută de dumneavoastră. Să știți că o să aveți nevoie de multă răbdare, perseverență, abnegație și dragoste față de copii. Dragi educatori, vă chem și vă îndemn să iubiți copiii, să-i îndrumați pe calea cea dreaptă, să le oferiți o educație de calitate, un mediu securizant și prietenos. Și cred că la rândul lor copiii o să vă mulțumească cu zâmbetele lor curate, venite din suflet, că copiii sunt cei mai furați și mai senini. Și cum o să educăm noi, așa o să fie și mai departe. Și cred că cel mai mare mulțumire o să fie aceea când un copil preșcolar va spune: eu vreau la grădiniță. Mie îmi place de doamna educatoare. Văd că sunteți foarte frumoase, gingașe și cred că o să vă iubească copiii și voi să iubiți pe ei. Vă urez din suflet multă sănătate, putere, să vă gătrați cu succes în colectivul în care o să activați, să aveți rezerve frumoase, să fiți mereu în căutare, să studiați, să fiți stimați și apreciați de către colegi, copii și părinți, să vă mândriți de profesia care ați ales-o, să purtați cu demnitate și onoare titlul de pedagog, semănător de cunoștințe, adevăr, frumos și tot ce este mai bun în societate. Succese! Onorată asistență, se propune ordinea de zi pentru lucrările conferinței de astăzi. Pentru raportul șefului Direcției de Învățământ împreună pentru educație de calitate, se propune în jur de 45-50 de minute. Întrebarea a doua pentru luare de cuvânt pe marginea raportului se propune până la 5 minute. Și se propune de a încheia conferința la ora 13 și vom lucra 3 ore fără pauză. Sunt alte propuneri? Dacă nu sunt, punem la vot. Noi suntem într-o țară democratică. Cine este pentru, vă rog, votați.
Mulțumim, împotrivă, s-a abținut și ordinea de zi se aprobă. Onorată asistență, stimați colegi, permiteți-mi să vă adresez și eu salutul meu fierbinte și vă mulțumesc pentru faptul că sunteți prezenți la conferința pedagogilor, astfel încât trecem la realizarea ordinei de zi. Cuvânt pentru raport se oferă domnului Nicolae Mândru, șeful Direcției Învățământ a Consiliului Raional Șoldănești. Onorată asistență, stimați oaspeți, dragi colegi! În cadrul conferinței de astăzi vom constata rezultatele anului de studiu precedent, vom discuta problemele actuale și perspectivele ale învățământului din raionul nostru și vom stabili obiectivele de activitate pentru un nou an școlar. Sperăm să vă implicați în dezbateri, să interveniți cu critici constructive și propuneri de îmbunătățire a stării de lucru în domeniul educațional. În contextul Direcției Strategii de Asigurare a Calității în Educație, Direcția Învățământ Șoldănești are drept scop modernizarea învățământului și asigurarea continuității reformelor educaționale. În scopul eficientizării Sistemului Național de Educație și Didactizării, procesul de raportare în învățământul general, Ministerul Educației, Culturii și Cercetării a aprobat nomenclatorul tipurilor de documentație școlară și rapoarte în învățământul general, metodologia privind repartizarea tipului de muncă a personalului didactic din instituțiile de învățământ general. La nivel de raion au fost organizate diverse acțiuni în vederea informării, monitorizării și asistenței privind punerea în aplicare a documentelor respective. Din experiențele manageriale privind punerea în aplicare a documentelor aprobate de Ministerul Educației, Culturii și Cercetării, putem afirma că nomenclatorul tipurilor de documentație școlară și rapoartele învățământului general, metodologie privind repartizarea timpului de muncă a personalului didactic din instituțiile de învățământ general, cât și instrucțiunea privind evaluarea și dezvoltarea comportamentului elevilor din învățământul primar și secundar, sunt documente utile și relevante pentru ghidarea cadrelor didactice și manageriale în organizarea și desfășurarea eficientă a procesului educațional. Democratizarea sistemului de învățământ va duce la creșterea calității în educație, fiindcă acesta îi oferă posibilitatea cadrului didactic să se concentreze asupra demersului didactic. Metodologie privind repartizarea timpului de muncă concretizează și structurează activitatea în instituțiile de învățământ. De asemenea, și instrucțiunea privind evaluarea și dezvoltarea comportamentului elevilor vine în ajutorul dirigenților pentru a identifica și a soluționa comportamentele problematice. Liberalizarea sistemului de învățământ este evidentă și în procesul de atestare a cadrelor didactice. Portofoliul de atestare a fost simplificat, dar și procedura de conferire, confirmare a gradelor didactice a devenit mai accesibilă. Un alt avantaj este posibilitatea de formare continuă a cadrelor didactice, fără taxe, care trebuiau achitate de profesori în cazul instituțiilor mici cu deficit bugetar. Reformele curriculare cum sunt noua are curriculare, consiliere și dezvoltare personală care include disciplina dezvoltare personală, disciplina școlară reconceptualizată educație pentru societate, care vom înlocui actuala disciplină educație civică, educație digitală, robotica, ca parte componentă a disciplinii școlare educație tehnologică, va duce la valorificarea potențialului intelectual al elevilor. Pentru punerea în aplicare a reformelor curriculare, din 3 septembrie 2018 au fost instruiți 11 formatori locali, care în perioada 15-17 august 2018 au desfășurat sesiuni de formare a cadrelor didactice din raion. Au fost instruite 134 cadre didactice care urmează să implementeze prevederile curriculare și să disemineze informația în cadrul consiliilor metodice din instituțiile de învățământ. Onorată asistență, în raion, în anul de studiu 2017-2018, în raion au activat 27 instituții preșcolare, 3 școli primare grădinițe, un complex educațional gimnaziu grădinițe, 14 gimnazii și 4 licee. În instituțiile de educație timpurie au fost instituționalizați 1572 copii de vârste de 2-7 ani, cei și constituie 73,1% din numărul total de copii din raion. În grupele mari pregătitoare au fost pregătiți cadre către debutul școlar 90% copii de vârste de 5-7 ani. Comparativ cu anul de studiu precedent, procentul copiilor pregătiți a sporit cu 7%.
În învățământul secundar general au fost înmatriculați 4069 elevi, la finele anului de studii, fiind 4046, numărul de elevi în decursul anului a scăzut cu 23. Numărul total de clase 228, din ei treaptă gimnazială 100 clase cu 1599 elevi, clasele gimnaziale 111 clase cu 2104 elevi și clase liceale 17 clase cu 343 elevi. La examenele de absolvire a gimnaziului au participat 427 elevi din anul curent și 5 restanțe. Din ei 417 au studiat după curicula generală și 15 elevi după curicula modificată. Din 432 elevi ce au participat la sesiune au absolvit 425. 7 candidați care au avut note insuficiente la sesiunea de bază au refuzat să se prezinte la sesiunea suplimentară. Procentul promovabilității fiind 98,32%. La examenul de BAC au fost admiși 90 candidați din anul de studii curent și 8 candidați din anii precedente. Au fost prezenți toți candidații, au promovat examenele 84, din care 82 din anul curent și 2 din anii precedente de studii. Procentul promovabilității pe Raion pentru anul curent este de 93%. Eleva Negru Codă Gabriela, de la Liceul Teoretic Alexe Matei Șoldănești, a susținut examenele cu media 10. Este încurajator faptul că toți candidații din Liceul Teoretic Cotijării Mari au susținut examenele de absolvire, promovabilitatea fiind 100%. Onorată asistență, conform deciziilor Consiliului Raional, din componenta raională au fost alocate aproximativ 5 milioane lei pentru reparații capitale a instituției de învățământ. Sezonul estival 2018 a fost organizat în conformitate cu hotărârea Guvernului Republicii Moldova numărul 285 din 4 aprilie 2018 și decizia Consiliului Raional numărul 18 din 22 februarie 2018. În tabăra de Olivia Dubrava s-au întâlnit peste 400 de copii în trei schimburi. 100 de copii din familii socialmente vulnerabile, copii olimpici, copii ai participanților la războiul de pe Nistru și alte categorii au beneficiat de bilete gratuite. 200 de bilete au fost repartizate cu 10% și 100 de bilete cu 20% din prețul integral. 23 de copii au procurat bilete la prețul integral. Procesul educațional al instituției de învățământ preuniversitar de Raion a fost asigurat în anul acesta de studiu de 373 cadre didactice titulare și 38 cumulați. Ponderea personalului didactic calificat a fost din 373 cadre didactice au studii superioare 329, 44 medii de specialitate. În anul de învățământ 2017-2018 au activat 168 cadre didactice cu norma de plină, 102 cadre didactice cu un număr de ore sub norma didactică, 103 cadre didactice cu suprasarjele didactice, inclusiv 43 cadre administrative, cărora li s-a aprobat volumul suplimentar pe ore, conform Ordinului Ministerului Educației, Culturii și Cercetării al Republicii Moldova numărul 298 din 20.10.2016. În anul de studii 2017-2018 au fost încadrați în câmpul muncii 4 tineri specialiști, repartizați în raion de Ministerul Educației. Faptul că tineri specialiști nu doresc să activeze în sate, impune direcțiile instituțiilor de învățământ să accepte șarja didactică mai mare de 18 pentru a realiza curicula școlară. La fel sunt angajate persoane prin comun și pensionari. În anul de studii 2017-2018 au activat 53 cadre de vârstă pensionară. Oferta de cadre didactice pentru anul de învățământ 2018-2019 a fost prezentată Ministerul Educației, Culturii și Cercetării în luna ianuarie 2018 și a construit 18 cadre didactice, inclusiv 7 în învățământul preșcolar, 11 în învățământul preuniversitar. Ministerul Educației, Culturii și Cercetării a repartizat la dispoziția Ministerului la Direcție de Învățământ 5 tineri specialiști din învățământul preșcolar, care vor fi angajați începând cu noul an de studii, ceea ce care i-ați văzut dumneavoastră în față, doar 4 din ei. În instituția de învățământ preuniversitar dispun de grade didactice, superior 3 cadre didactice, gradul didactic 1, 33, gradul didactic 2, 232, iar 106 cadre didactice nu dețin grad didactic. În instituțiile preșcolare activează 164 cadre didactice, inclusiv 27 manageri, 44 cadre didactice dispun de gradul didactic 2, 120 educatori nu dețin grad didactic. La domeniul monitorizat și control Direcția Învățământ
a realizat următoarele obiective. Eficiența înseamnă obiectivitate și corectitudinea evaluării rezultatelor școlare. Elaborarea și administrarea testelor și de evaluare în instituțiile de învățământ. Eficiența și corectitudinea organizării controlului intern în instituțiile școlare. Conform planului de activitate a Direcției de Învățământ pentru anul de studii 2017-2018, au fost realizate 13 evaluări frontale, 6 evaluări de revenire, 8 inspecții tematice, în cadrul cărora s-a evaluat calitatea pregătirii instituțiilor pentru noul an de studii, organizarea alimentării elevilor, proiectarea și realizarea vârfurilor opționale, organizarea și desfășurarea tezelor semestriale, a pretestelor, completarea catalogelor școlare, aplicarea documentelor de politici educaționale. În rezultatul activității de evaluare au fost făcute următoarele constatări. Managementul instituțiilor este organizat în baza actelor legislative și normative în vigoare. Unele documente regulatoare de funcționare a instituțiilor de învățământ necesită perfectate. Completarea catalogelor școlare se face în conformitate cu instituțiunea respectivă, însă în toate instituțiile au fost înregistrate lacune la acest capitol. Controlul catalogelor se realizează cu regularitate, dar nu întotdeauna sunt modele despre realizarea indicațiilor. În majoritatea instituțiilor este necesar de a revedea structura funcțională a planului anual de activitate și de inclus toate compartimentele obligatorii. În toate instituțiile de învățământ este asigurată securitate și protecția tuturor elevilor, atât în timpul orelor, activităților extracurriculare, cât și în timpul transportărilor din localitățile arondate. Se dezvoltă parteneriate comunitare în vederea protecției integrității fizice și psihice al fiecărui copil, se promovează modul sănătos de viață. Este asigurată participarea democratică la procesul educațional a tuturor actorilor, profesori, părinți, elevi, administrație publică locală, etc. Deși uneori participarea lor este formală. În instituții activează consiliile de administrație, de etică, ale elevilor, precum și asociațiile părinților. În instituții de învățământ există tendințe de crearea condițiilor pentru organizarea și realizarea unui proces educațional de calitate. Sunt asigurate cu mobilier suficient, au fost procurate unele materiale didactice la discipline tehnice de calcul. Carențele la acest capitol pot fi menționate. Existența cazurilor de corespunderea modului cu tarea copiilor, iluminatul suficient și temperaturile scăzute ale unei în unele sări de clasă, utilizarea nerațională a spațiilor în unele instituții, dotarea insuficientă a laboratoarelor fiind minore. Procesul educațional se desfășoară în baza proiectelor de lungă durată, conform reglementelor metodologice la discipline de studii. Majoritatea cadrelor didactice realizează lecții moderne, relevante, în conformitate cu cerințele actuale, dar mai sunt și profesori care realizează ore în lipsa proiectul zilnic, uneori se atestă un nivel calitativ scăzut privind utilizarea tehnologiilor interactive și a materialelor didactice auxiliare la unele discipline școlare. Există un sistem de evaluare la nivel de cadru didactic în toate instituțiile, prin realizarea evaluărilor inițiale, evaluărilor sumative, la finalizarea unităților de învățare, se respectă prevederile recomandărilor metodice privind numărul acestora. Au fost înregistrate incorectitudini în repartizarea sarcinilor pentru acasă, volum prea mare, repartizare după sunet, explicații în grabă, mai există cazuri de slabă preocupare pentru stimularea și dezvoltarea gândirii logice și creative a elevilor în cadrul orelor și timpurilor pentru acasă. Caietele de lucru a elevilor nu întotdeauna se verifică sistematic. Orele opționale au fost repartizate în conformitate cu recomandările din planul cadru, conform cererilor părinților sau ale elevilor. În rezultatul evaluărilor au fost făcute recomandări pentru echipele manageriale, cadrele didactice, referitor la realizarea demersului didactic centrat pe elev, proiectarea demersului didactic și evaluarea rezultatelor școlare în baza de competențe, stabilirea preventivă a unor criterii de evaluare, care se permită aprecierea obiectivă a rezultatelor. Stimați colegi, în anul de studii 2017-2018, Centrul Metodic a activat în scopul asigurării metodice privind implementarea cerințelor curriculare, asigurând perfecționarea continuă a cadrelor didactice, urmărind aplicarea corectă a politicilor educaționale elaborate de Ministerul Educației, Culturii și Cercetării. Pentru a asigura formarea profesională continuă a cadrelor didactice și manageriale,
În cadrul raionului s-a desfășurat cursul de formare continuă în colaborare cu Universitatea de Stat din Tiraspol cu sediul în orașul Chișinău, în cadrul cărora s-au perfecționat 90 de cadre didactice. Au fost organizate studii de maserat în teritoriu, specialitate management educațional, care vor continua în anul următor de studii. La nivelul regional, formarea profesională a cadrelor de taxe s-a realizat în cadrul seminarilor teoretico-practice la discipline de studii organizate în vederea asigurării calității implementării curiculei și modernizate în perspectiva formării de competențe. Directorul adjunct a fost instruit privire la eficientizarea activității comisiei metodice și implementarea standardelor de competență profesională a cadrelor didactice în cadrul seminarilor metodice desfășurate în gimnaziile Tipeșca și Alexandru Grosu Dobrușa. Au fost organizate ateliere de lucru privind punerea în aplicare a documentelor școlare de deprocurtizare și eficientizare a învățământului general. La nivelul local, formarea profesională a cadrelor didactice se realizează prin diverse activități, seminare, traininguri, ateliere de lucru, etc. Pentru organizarea eficientă a activității instructive educative, din cadrul instituției de învățământ pot fi menționați la Liceul Teoretic Alexei Matievici Șovănești, director adjunct Mihai Rucea și Maznic Elena, Liceul Teoretic Cotujeni Mare, director adjunct Olaru Tatiana, grad managerial 2, Gimnaziul Alexandru Grosu Dobrușa, director adjunct Grosu Natalia, Gimnaziul Tipeșca, director adjunct Timercan Rodica și Liceul Teoretic Ștefan cel Mare Șovănești, director adjunct Olivnică Elena. Stimați colegi, atestarea s-a realizat în baza cerințelor regulamentului de atestare a cadrelor didactice și a regulamentului de atestare a cadrelor de conducere. Responsabilii de atestare din toate instituțiile de învățământ au fost instruiți cu privire la cerințele noi de organizare a procesului de atestare, care au fost demnerul precizat. În anul de studii 2017-2018 s-a decis conferirea gradului didactic superior în cadrul didactic, conferirea gradului didactic 1, 8 cadre didactice, conferirea gradului didactic 2, 14 cadre didactice, confirmarea gradului didactic 2, 22 cadre didactice, conferirea gradului managerial 2, 4 cadre didactice și confirmarea gradului managerial 2, un cadru de conducere. Conform articolul 131 al Codului Educației, se păstrează gradul didactic 1 la 2 cadre didactice și gradul didactic 2 la 26 cadre didactice. Stimați colegi, la concursul pedagogul anului, etapa raională, au participat 11 cadre didactice din instituții de învățământ prin Universitatea de Raion. Categoria învățământul primar, 4 învățători, învățământul gimnazial și liceal, 7 profesori. Învingători au fost desemnați învățătorul anului, doamna Celofan Elena de la gimnaziul Olișcani și profesorul anului, Groza Ruslan de la gimnaziul Pohoarnă. Activitatea metodică la nivel de raion s-a desfășurat în conformitate cu actele normative în vigoare, acțiunile fiind orientate spre eficientizarea procesului didactic și sporirea calității din educație. La raion activează 16 de adjuncți pentru educație. Unul dintre obiectivele majore ale educației este formarea unei personalități educate. Instituțiile de învățământ au activat pentru a crește prestigiul și calitatea prin acțiunile desfășurate cu elevi și profesori, prin forme de parteneriat cu toți actorii educaționali din teritoriu. În instituția de învățământ de raion activează 220 dirigenți. Activitatea educativă a fiecărui dirigenți a fost orientată spre aceea ca fiecare elev să se simte integrat eficient în structura școlii. În cadrul orilor de dirigenție au fost îmbinate strategiile didactice tradiționale cu cele netradiționale. S-au utilizat mijloace tehnice. S-a pus accent pe colaborarea mai eficientă cu cadrul didactic de sprijin, psihologul școlar, profesorii de la alte discipline școlare. Alte probleme importante au fost cele referitoare la incluziunea elevilor cu cerințe educaționale speciale în activități. Strategiile de utilizare în luptă cu absenteismul sau comportamentul neadecvat al unor elevi, metode ale educației pentru stimularea elevilor. Dintre soluțiile de rezolvare a problemelor dificile au fost discuțiile cu părinții, invitarea lor la ore, implicarea în activități extracurriculare. Activ s-au încadrat în activitățile și au obținut performanțe în educația tinerii generații, directorii adjunți Valeria Marinescu, Liceul Teoretic Răscopeni, Adela Grițco, Liceul Teoretic Cotujeni Mari, Aliona Grăjdean, Gimnaziu Chipeșca, Stella Pantaz, Liceul Teoretic Cotujeni, Liceul Teoretic Alexei Matievici, Șovdănești, Oxana Merdean, Liceul Teoretic Ștefan cel Mare, Șovdănești,
Ala Stusar, Gimnaziul Alexandru Grosu Dobrușa și Stela Braga de la Gimnaziul Găuzei. Bine au activat cercurile. Ansamblu vocal și de dans din Gimnaziul Găuzei, conducător Mocanu Ludmila, dans popular, conducător Valentin Bancu de la Dobrușa, dans popular Gimnaziul Chipeșca, conducător Lilian Fleșca, ansamblu vocal de băieți și ansamblu de fete de la Liceul Teoretic Ștefan cel Mare și Udalești, conducător Ilian Chila, acești băieți și fete care am văzut la începutul activității noastre. Ansamblu de dans, Liceul Teoretic Ștefan cel Mare și Udalești, conducător Pânzaru Lina. Ansamblu vocal din Liceul Teoretic Alexei Matei și Udalești, conducător Nicolae Ciburciu. Ansamblu vocal Gimnaziul Cușmirca, conducător Reu Oleg. Și ansamblu vocal Gimnaziul Ciocătoarea Cuvâlnea, conducător doamna Dina Gorn. Concursul Creației Artistice a Copiilor Caravana Talentelor, care este la etapa a treia, a avut ca scop descoperire și promovarea tinerilor talente, a întâlnit 21 de colective, care au demonstrat maestria interpretativă la 12 genuri de artă. S-au firmat elevii de la Centrul de Creație a Copiilor Șoldănești, Liceul Teoretic Alexei Matievi Șoldănești, Ștefan cel Mare Șoldănești, Liceul Teoretic Răspopeni, Cotijeni, Gimnaziile Găuzeni, Chipeșca, Alexandru Grosu Dobrușa, Cușmirca, Ciocătoarea Cuvâlnea și Gimnaziul Salcea. Stimați colegi, la concursul literar republican la izvoarele înțelepciunii, ediția 28-a, etapa raională, a întrunit în acest an 21 de elevi din clasele a 9-a a 11-a, pentru a studia și promova opera scriitorului român Ioan Slaviș, de la nașterea căruia anul curent s-au împlinit 170 de ani. Elevii au studiat 11 opere. Învingătorii la etapa raională a concursului au fost elevii din gimnaziile Chipeșca, bibliotecar Lilia Grăjdean, Gimnaziul Bucoară, bibliotecar Nadejda Protan, Cotijenii Mari, bibliotecar Lazar Clara, Gimnaziul Cușmira, bibliotecar Corlea Filomea, Gimnaziul Sămășcani, bibliotecar Ciolpan Tatiana, Liceul Teoretic Răspopeni, bibliotecar Guțan Eugenia, Gimnaziul Dumitru Matkovski, Valdurașcu, bibliotecar Guțan Carolina. În raion activează două centre de creație a copiilor șoldănești și Cotijenii Mari. În centrul de creație a copiilor șoldănești, directorul doamna Raisa Bligor a activat 250 de copii în 12 cercuri. Performanța obținută elevii de la cercurile ceramică, conducător Afanasie Carp, jucării capitonate doamna Galina Bahnaru, cercul de dans modern și popular, conducători grupul Natalia și Rodeia Alip, ansamblu vocal conducător Iurie Crocovici, teatrul satiric, conducătoare doamna Tatiana Vrăjitor. Elevii au participat la concursul republican de creație a copiilor, lumea misiunea copiilor, unde au fost apreciate cu locul întâi patru lucrări. În centrul de creație a copiilor Cotijenii Mari, director interimar domnul Alexandru Răileanu, activează nouă cercuri cu 227 copii. S-au încadrat și au obținut unele mențiuni la concursurile raionale, ansamblu vocal, conducător Rafa Lucea, dans popular, conducător Angela Ivanuș. Lipsesc performanțe la nivel de republică și niciun conducător de cer nu deține grad didactic. În scopul asigurării la nivel raional a asistenței psihopedagogice și a educației inclusive în anul de studiu 2017-2018, Serviciul de Asistență Psihopedagogică a coordonat și monitorizat activitatea comisiilor multidisciplinare, intrașcolare din 20 instituții de învățământ preuniversitar și celor 14 centri de resurse pentru educație inclusivă. Pentru asigurarea unui proces educațional de calitate axat pe necesitatea copilului cu cerințe educaționale speciale, au fost întreprinse un șir de acțiuni pentru toți actorii educaționali. Au fost evaluați și reevaluați 101 copil și 174 elevi. În urma reevaluării efectuate de echipa Serviciului de Asistență Psihopedagogică, au fost perfectate 175 de rapoarte. Au fost realizate activități de formare pentru psihologi școlari, cadre didactice, membrii echipii de elaborare a planurilor educaționale individualizate, cadre didactice de sprijin, educatori și părinți din instituțiile preșcolare, președinții comisiilor multidisciplinare intrașcolare. Ateliere de lucru pentru elevii clasei a 11 și a 12 au avut loc la Liceul Teoretic Ștefan cel Mare cu privire la traficul de ființe umane, cunoașterea intereselor și a opțiunilor profesionale cu elevii clasei a 9 din Gimnaziul Chipeșca. S-a discutat despre adolescența, riscuri și priorități cu elevii clasei a 9 din Gimnaziul Sămășcani. S-a desfășurat training-ul, orientarea profesională și dezvoltarea carierei.
S-a realizat viziuni de monitorizare cu privire la activitatea comisiilor multidisciplinare, intrașcolare, cadrelor didactice de sprijin și s-au oferit consultații metodologice la necesitatea părinților și tuturor actorilor educaționali implicați în procesul incluziunii. Se menționează activitatea cadrelor didactice de sprijin și președinții comisiilor multidisciplinare intrașcolare. Doamna Dodon Tatiana, Ouș Margareta de la Instituția Publică Gimnaziu Pohoarna, doamna Cretcoschi Lucia și Olandu Tatiana de la Instituția Publică Liceul Cătujenii Mari, care au prezentat în cadrul seminarului teoretico-practice activități publice cu beneficiarii Centrului de Resurse, demonstrând că există un parteneriat constructiv între toți factorii educaționali. Conform prevederilor codului educației, idealul educațional constă în formarea personalității cu spirit de inițiativă, capabil de autodezvoltare. În decursul anului de studii s-a continuat realizarea obiectivelor educației timpurii centrate pe copil, care prevede respectarea și valorizarea unicității copilului, a nevoilor și intereselor fiecăruia, acordarea de oportunități egale de acces la educație și dezvoltare. Pentru realizarea obiectivelor propuse în instituțiile de educație timpurie, s-au efectuat controle tematice cu scopul monitorizării activității manageriale, pregătirii instituțiile pentru nouă ani de studii, instrumentalizarea copiilor, organizarea alimentației, monitorizarea procesului de formare continuă a cadrelor didactice de către directori de grădinițe. În cadrul inspecțiilor a fost folosit un stil democratic de cooperare, dat fiind faptul că întreaga activitate de dirijare și control vizează optimizarea continuă a procesului educațional. Rezultatele controlelor au fost puse în discuție la ședințele Consiliului de Administrație și Consiliul Consultativ al Direcției Învățământ, în cadrul ședințelor cu directorii instituțiilor preșcolare. În decursul anului de studii s-au desfășurat și 4 ședințe cu managerii instituțiilor preșcolare, monitorizând activitățile planificate și realizate în obținerea performanțelor conform indicatorilor standardelor de învățare și profesionale. S-a constatat că majoritatea managerilor dispun de abilități necesare în vederea monitorizării și realizării curriculei de educație timpurie și preșcolară. Putem menționa activitatea următoarelor. Doamna Sfeclă Răisa, director grădință creșă, satul Mărișcani. Doamna Chilimaru Angela, director grădință creșă, satul Parcani. Doamna Teșterianu Nădejdea, director grădință creșă, Andreeșu Oldănești. Doamna Gărți Nădejdea, grădință creșă, Chipeșca. Doamna Morară Olga, director grădință creșă, Mărșor și Oldănești. Au fost organizate seminare teoretico-practice cu diverse subiecte, axând activitățile pe metode participative active, formarea abilităților deprinderilor de viață. În decursul anului s-au manifestat educatorii. Prodom Tatiana, grădinița creșă Mărțișor și Ungănești, Ceproca Lilia, grădinița creșă satul Chipeșca, Belus Ludmila, grădinița creșă Andreeș și Ungănești. Stimați colegi, doar cadrele didactice necesită cursuri de formare continuă pentru utilizarea tehnologiilor informaționale moderne. În învățământul primar, procesul educațional se desfășoară în baza planului cadru și a metodologiei DCD. Cadrele didactice sunt responsabile de calitatea activității desfășurate, se străduie să încadreze elevii în activitățile de învățare, motivându-i prin utilizarea formelor diverse și strategiilor adecvate. Doamnele Rotaru Lilia și Cornos Natare de la Gimnaziu Cușmirca. Procesul didactic desfășurat demonstrează respectarea prevederilor metodologiei de evaluare prin descriptori. Evaluarea, autoevaluarea, rezultatelor școlare se face în comentariile justificate la doamna Burez Verera de la Liceul Teoretic Cotujenii Mari. Sarcinile de învățare selectate corect, creativ și diferențiat motivează și încurajează elevii la învățătoarele. Maznic Elena, Liceul Teoretic Alexei Matievici și doamna Elena, Complexul Educațional Gimnaziu Grădiniță Saucea. Elevii demonstrează progres în formarea competențelor, se implică în realizarea sarcinilor propuse, își apreciază critic rezultatele obținute. Învățătoarele utilizează un limbaj științific corect și accesibil elevilor. Demonstrează tact pedagogic, parteneriatul cu părinții este favorabil procesului didactic și motivează elevii în pregătirea timpurilor de acasă, participarea activă la lecții. Mijloacele de învățământ utilizate au fost integrate eficient în cadrul orilor. S-a pus accent pe caracterul practic aplicativ al cunoștințelor învățătoarele Popovici și Lucia Peribova Leona de la Liceul Teoretic Răspăpeni. Stimați colegi, la disciplina limba și literatura română
demersul educațional se realizează conform curiculei în vigoare și a proiectării de lungă durată. Profesorii evaluează capacitatea de formulare a obiectivelor operaționale la care se revine pentru a identifica progresul. În cadrul activităților didactice se asigură condițiile organizatorice și metodice pentru utilizarea tehnologiilor informaționale moderne. Activitățile didactice și se caracterizează prin relevarea calității și eficienței acestora. Desfășurarea activităților didactice se caracterizează prin armonizarea elementelor, se identifică rigoarea cunoștințelor științifice și asigurarea tehnologică a activității prin selectarea conceptelor operaționale, justificarea acestora prin secvențele textuale la profesoarele Groza Mariana, Tătaru, Tatiana de la Liceul Cotijeni Mari, doamna Sura Svetlana și Jora Eugenie de la Liceul Teoretic Răscopieni, doamna Gonța Raisa de la Liceul Teoretic Ștefan cel Mare. La ore se valorifică valențele educaționale din perspectiva utilizării cunoștințelor viziunilor în situații cotidiene, care au caracter aplicativ și se pun în practică diverse aspecte educative. Episodic explorează corelarea inter- și transdisciplinară prin diverse modalități profesoara Marinescu Valeria de la Liceul Teoretic Răscopieni. Doamna Grisco Adela de la Liceul Teoretic Cotijeni Mari. Profesoarele se preocupă de îmbunătățirea armonică a formelor de organizare a activităților. Selectează și utilizează metodele de predare-învățare în funcție de obiective și conținuturile din cadrul ANI. În cadrul orilor, profesoara doamna Nasu Maria de la Liceul Teoretic Alexe Matieviș se preocupă de formarea stilului de muncă intelectuală, stimulează creativitatea și participarea elevilor în conducerea activității, consolidarea cunoștințelor și sugestii pentru acțiunile ulterioare. Se atestă progresul școlar raportat la secvența inițială și la inteligențele elevilor. Documentația școlară se perfectează corect regulamentar. Toate cadrele didactice promovează cultura limbii române, demonstrează o comunicare didactică eficientă. Este util de a eficientiza sistemul de evaluare aplicând diversificarea grilelor. Stimați colegi, procesul educațional la limbi străine s-a desfășurat în conformitate cu rigorile cadrului curricular. În scopul formării profesionale a cadrelor didactice și a schimbului de experiență a fost organizat un seminar cu cadrele didactice de limbi străine în gimnaziul Mișcai cu subiectul formarea competențelor transdisciplinare în cadrul orilor de limbi străine. În cadrul seminarilor au fost prezentate strategii didactice de integrare a competențelor elevilor. Proiectul educațional. În urma evaluărilor desfășurate la nivel de Raioane s-a constatat că majoritatea profesorilor de limbi străine dispun de cunoștințele necesare pentru organizarea și desfășurarea unui demers didactic de calitate. În cadrul orilor se aplică tehnologii educaționale interactive centrate pe elevi și se utilizează eficient resursele educaționale. În acest context pot fi menționați profesorii Pânzarea Ion la grad didactic superior Liceul Teoretic Alexe Matieviș și Șoldănești, Olaru Tatiana, grad didactic 1, Leorda Diana, grad didactic 2, de la Liceul Teoretic Cotijeni Mari, Grosu Natalia, grad didactic 1, gimnaziul Bobrușa și doamna Popa Violeta, grad didactic 2, gimnaziul Mișcani. Activitatea de predare, învățare, evaluare la disciplina limba și literatura rusă a fost realizată de 25 cadre didactice cu experiență bogată de muncă, inclusiv un profesor cu grad didactic 1 și 12 cu grad didactic 2. Pentru desfășurarea procesului educațional la disciplina instituției de învățământ sunt asigurate condițiile optime necesare de lucru. La lecții se practică aplicarea materialului ilustrativ, tehnologiile informaționale moderne, scheme, etc. În cadrul ședințelor zonale, a reuniunilor metodice au fost acordate două teme. Lecțiile integrate, mijloc de formare a competențelor interdisciplinare la ele și modalități moderne de activare a activității creative a elevilor. Cadrele didactice asistate au demonstrat meistrie profesională, utilizând tehnici și metode tradiționale și activ participative. Formele, metodele și tehnicile de predare învățare se bazează pe formarea competenței de comunicare, realizarea obiectivelor pe bază de conținuturi propuse. Elevii au demonstrat interese față de limba și literatura rusă, participând activ la toate etapele lecțiilor. În cadrul activităților desfășurate de cadrele de către profesorii de matematică și fizică a fost cercetat și aprofundat subiectul. Rolul proiectării, evaluărilor și rezultatele școlare în procesul
educațional din perspectiva finalităților educaționale ale disciplinei. Au fost demonstrate practic metode eficiente ce atestă experiențe de utilizare a tehnologiilor informaționale moderne în evaluarea competențelor specifice la disciplină și în special evaluarea elevilor prin teste interactive, autoevaluarea lor după VILA SMART și alte metode netradiționale de evaluare, inter-evaluare și autoevaluare. S-au evidențiat în acest context profesorii Nasu Galina, Sfinarciucu Eugenie de la Gimnaziul Sămășcani, doamna Boico Victoria de la Gimnaziul Primoții de Jos, doamna Lomacă Larisa de la Gimnaziul Dumitru Matkovski, Vadurașco, Odubescu Vasile și Pavelcu Maria de la Gimnaziul Cibotaru Cugânia. Profesorii de matematică și fizică pregătesc elevii și îi motivează pentru participarea la diferite concursuri, olimpiade școlare, raionale, republicane și internaționale. Cu deosebit interes s-au încadrat în organizarea testării internaționale PISA 2018 profesorii Olin Elena de la Liceul Teoretic Ștefan cel Mare Șoldănești, Sticare Lucea de la Liceul Teoretic Alexei Matei Șoldănești, doamna Pisarenco Colbe de la Gimnaziul Olișcani, doamna Sfieclă Oxana de la Gimnaziul Salcea și doamna Ivanese Natalie de la Gimnaziul Primulții de Jos. La Olimpiada Regională de Matematică au demonstrat performanții elevii Graminschi, Anastasie, clasa 10-a, Muștuc, Mihaela, clasa 12-a de la Liceul Alexei Matei Șoldănești, profesoara doamna Sticare Lucea. Eleva Popescu Adela, clasa 10 de la Liceul Teoretic Ștefan cel Mare, profesoara doamna Pățânda Viorica. La Olimpiada Regională de Fizică au demonstrat competențe funcționale elevii pregătiți de profesori. Lomacă Larisa de la Gimnaziul Vădrașcu, Colin Viorel, Gimnaziul Cușmirca, Cărlic Ioan de la Liceul Teoretic Ștefan cel Mare și Udănești. În instituțiile evaluate se îmbunătățesc calitatea educației istorice. Vocația și pregătirea de specialitate și metodica stă la baza activității profesorilor de istorie. Cava Galina de la Liceul Teoretic Răscopeni, Matei Sfântana, Instituția Publică și Botarul Cugunia, Guma Slavic de la Liceul Teoretic Cotijeni Mari, Lerdeana Oxana de la Liceul Teoretic Ștefan cel Mare și Șoldănești și Gavriță Nicolae, Gimnaziul Primulții de Jos, care își raportează propria activitate la cerințele didactice contemporane, realizând lecții proaspete în conținut și metode, documentate și bogate în învățământ, axate pe valorile naționale. Ei dezvoltă competențele și formează personalitatea elevului. Discipulii profesorilor nominalizați sunt deținători de locuri premiate la olimpiadele regionale, la concursurile naționale, cum ar fi Holocaust, istoria și lecții de viață, iar eleva clasei a 12-a de la Liceul Teoretic Alexei Matieviș și Necropodă Gabriela a devenit deținătoare a premiului 2 la concursul internațional Moștenire, organizat de guvernul francez. De rând cu celelalte discipline s-a îmbunătățit și calitatea educației geografice. Profesorii se străduie să analizeze științific fenomenele și procesele geografice și cauzele care se produc, care le produc. Se propună soluții pentru prevenirea lor. Lecții dinamice care stimulează gândirea critică, încurajează elevii să analizeze, să se implice activ în privirea formării competențelor specifice disciplinei. Au predat profesorii de geografie, Carolina Guțan de la Gimnaziul Dumitru Matkovski, Vadurașcu, doamna Stella Pantaz de la Liceul Teoretic Alexei Matei Șoldănești, Mariana Popescu de la Liceul Teoretic Cotijeni Mari, Larisa Garbu de la Liceul Teoretic Răscopeni, doamna Lucia Rămorvan din Gimnaziul Primăuții de Jos. La nivel de Răgoan au fost desfășurate următoarele activități extrașcolare. Concursul raional Moldova Ploaie Floritor, unde au fost valorificate competențele referitoare la studierea geografică locală și națională și etapa raională a concursului național mediul local pentru o dezvoltare durabilă. Premianții concursului dat au fost Borșan Maria și Leonard Căiela, elevii de la Liceul Teoretic Cotijeni Mari, Șoldănești. Au participat la etapa națională beneficient de premiul 1 la proba film și premiul 2 la proba poster. În organizarea, desfășurare și monitorizarea procesului educațional la biologie și chimie, care didactice din instituțiile de învățământ preuniversitar s-au condus de documentele normative regulamentare și metodice ale Ministerului Educației, Culturii și Cercetării al Republicii Moldova, realizând prevederile planului de activitate al Direcției Învățământ. Pe parcursul anului de studii 2017-2018 la biologie și chimie au fost realizate diverse evaluări, monitorizări, seminare, reuniuni metodice. În luna noiembrie 2017, în Liceul Teoretic Cotijeni Mari, s-a desfășurat seminarul teoretico-practic pentru profesorii de biologie și chimie, transdisciplinaritate,
se menționează activitatea profesorilor de biologie din liceul sus numit, anume Tâltu, doamna Tâltu Ilona și Popa Cristina, și profesora de chimie, Caramana Ina, care a prezentat în cadrul seminarilor oreori publice și o activitate extracurriculară, demonstrând metode și tehnici de predare, evaluare, aplicate în demersul educațional la disciplina biologie și chimie. De asemenea, merită apreciere profesoarele de biologie de la liceul Violetic Ștefan cel Mare, doamna Aurelia Speț, pentru participare la concursul național surse de energie regenerabilă cu elevii Listin Dorin și Turcan Ionela, care s-au întregnicit cu un premiu special și câte o foaie la școala de vară Energia 2018. Rezultatele elevilor la Olimpiada Regională au adus sentimente de mândrie pentru cadrele didactice, cum ar fi doamna Negara Eusebia, Grosul Rodica, șapte frații Lilie de la liceul Teoretic Alexei Matei și Ungănești, Listnica Adriana, Rotarul Nadejda de la liceul Teoretic Ștefan cel Mare, Caramana Ina și Popa Cristina de la liceul Teoretic Cotijenii Mari, Colin Viorel de la gimnaziul Cușmirca. Stimați colegi, profesorii de educație muzicală utilizează tehnologii informaționale și comunicaționale. Folosesc metode moderne, participative, active, în cadrul seminarilor metodice, s-au studiat teme actuale, utile profesorilor la disciplină. Succese deosebite au obținut profesorii Ciuburșiu Nicolae, liceul teoretic Alexei Matievici, doamna Tuchilă Elena, Ștefan cel Mare, Nicolaș Virgiliu Cotijenii Mari, Cebraga Axenia, liceul teoretic Răscopeni, Voicu Victoria, gimnaziul Primunții de Jos, Râmcu Oleg, gimnaziul Cușmirca, Bancu Valentin, gimnaziul Alexandru Grosu Dobrușa. În scopul asigurării calității procesului educațional la disciplina educație plastică în învățământul gimnazial, profesorii au acordat prioritate metodelor creative și active participative la predare, învățare, valorificarea creativității elevilor și profesorilor în cadrul activităților didactice. Au obținut performanțe la disciplina profesorii Silvia Moscalu, grad didactic 2, gimnaziul Cușmirca, Ilia Roșca, liceul teoretic Alexei Matinevici, tot desenatoarea gradului didactic 2, Balai Natalia, liceul teoretic Ștefan cel Mare, Grăjdean Lilia, gimnaziul Chipeșca, Guțan Carolina, gimnaziul Dumitru Matkoski, Valdurașcu. Pe parcursul anului curent de studii, Direcția Învățământ a organizat un șir de competiții sportive, la care au participat majoritatea instituțiilor de învățământ. Conform regulamentului, s-au desfășurat 13 competiții la 11 probe de sport, la care au participat circa 1000 de elevi. Cele mai bune rezultate obținute de elevii de la liceul teoretic Alexei Matei și Oltănești, profesoare doamnele Rotaru Ludmila și Brânză Georgeta, gimnaziul Iana, profesor Moraș Tudor, gimnaziul Dumitru Matkoski, Valdurașcu, profesor Bulca Mihail, gimnaziul Șibotaru Cubâlie, profesor Adinic Tudor și gimnaziul Cușmirca, profesoara doamna Gafin Svetlana. La nivel național a participat la spartacheada sportului școlar, la 7 probe de sport, la care echipa raionului nostru, în clasamentul general, s-a clasat pe locul 2, fiind întrecută doar de municipiul Ungheni. La tenis de masă, echipa din gimnaziul Găuzeni, profesor domnul Sula Mihai, a ocupat locul 3. Echipa de volei de la liceul teoretic Alexei Matei și omenești profesoara doamnă Rotaru Ludmila, tot locul 3. S-au clasat și tot în locul 3 s-au clasat și basketboliștii din gimnaziul Dumitru Matkoski, Vădurașcu, profesor Bulca Mihail. Tinerile voleiboliste din gimnaziul Cușmirca, antrenorul domnul Bulgar Serghei, au participat la un turneu republican la Telenești, la care au obținut locul 2. Fotbalistele din gimnaziul Chipeșca, profesorul domnul Chirău Grigori, s-au clasat pe locul 2 la etapa zonală desfășurată în orașul Soroca. La nivel internațional, tenisiștii din gimnaziul Găuzeni, antrenorul domnul Sula Mihail, au participat la campionatul țărilor CSI, judoistea Bălicovici și Milisa din gimnaziul Plămuții de Jos, profesorul Gărlea Grigori, au ocupat locul 2 la un turneu internațional din Croația. Ileva Cepanecu Alexandra, tot din aceeași instituție, a ocupat locul 1 la un turneu în România și luptătorul de stil liber, Lev Terradu, din gimnaziul Cipotaru cu Gâinea, antrenor Cipotarencu Alexandru, s-a plasat pe locul 3 la campionatul european și locul 5 la campionatul mondial. Stimați colegi, achiziția de carte în anul 2017 este de 71.862 de lei, dintre care 1.200 lei în școlile urbane și 63.662 lei în școlile rurale. Au fost achiziționate 16.271 exemplare, dintre care manuale 10.594, educație seriale, fondul de carte al bibliotecilor constituie 205.360 exemplare. Elevii ciclu primar și gimnazial
și în liceu sunt asigurați 100% cu toate manualele școlare, care sunt incluse în schema de închiriere. Elevii din treapta liceală achită taxa conform listei aprobate de Ministerul Educației, Culturii și Cercetării. În anul de studiu 2017-2018 au fost scutiți de plată pentru arenda manualelor 10% din elevi în fiecare liceu. Achizițiile de carte au fost făcute doar în 13 instituții, comparativ cu anul 2015, doar în 8 instituții. Și aici sunt enumărate toate instituțiile care au făcut achiziții de carte. Stimați colegi, în concluzie, menționăm că Direcția Învățământ Șoldănești, managerii școlari, cadrele didactice, Consiliul Raional, Administrația Publică Locală, toți suntem factori interesați în analiza succeselor înregistrate, dar și a oportunităților ratate. Am identificat problemele și le enumărăm ca punct de plecare în formularea direcțiilor de acțiune și a obiectivelor noastre pentru anul școlar 2018-2019. Problemele și dificultățile. Rezistența la schimbare și conservatorismul unor manageri școlari, cadre didactice, tendința de scădere a populației școlare cu efect imediat asupra instituțiilor de învățământ, bilanț demografic negativ cu implicații în redimensionarea rețelei școlare și a încadrării personalului didactic, predarea disciplinelor de specialiști în școli mici, scăderea numărului tinerilor specialiști dispuși pentru practicarea profesiei de pedagog, diminuarea interesului și a capacității familiei și de a susține pregătirea școlară a copiilor, părinții plecați la muncă în străinătate, insuficiența mijloacelor financiare pentru dotarea școlilor și grădiniților cu inventar, literatura metodică, materiale didactice, tehnică de calcul. Obiectivele pentru anul de studiu 2018-2019. Asigurarea condițiilor optime pentru implementarea politicilor educaționale de stat, continuarea realizării conceptului de școală inclusivă prietenoasă copilului prin oferirea serviciilor educaționale de calitate, asigurând sistemul educațional cu cadre didactice și manageriale profesioniste deschise spre formare și colaborare, asigurarea funcționării eficiente a sistemului de management al calității educației prin monitorizare și evaluarea unităților de învățământ de rangor, eficientizarea diversului didactic în formare competențelor la ele și dozarea volumului temelor pentru acasă, asigurarea dreptului elevilor la opinie și participarea în procesul decizional în instituțiile de învățământ, protecția și asigurarea realizării drepturilor copilului cu accent pe prevenirea formelor de abuz, neglijare, exploatare, violență și trafic, modernizarea instituțiilor de învățământ în pas cu implementarea tehnologiilor avansate, asigurarea incluziunii școlare a elevilor cu CERS, susținerea elevilor capabili de performanțe, motivarea și susținerea procesului de formare continuă a cadrelor didactice și manageriale, centrarea managementului resurselor umane pe motivarea și reținerea în sistemul educațional a profesorilor experimentați, a specialiștilor tineri cu o pregătire profesională avansată, organizarea eficientă a rețelei școlare pe baza studiilor de prognoză cu consultarea unităților de învățare a autorităților școlare, încurajarea și sprijinirea inițiativei de dezvoltare a unităților de învățământ, inclusiv prin proiecte cu fonduri investiționale, monitorizarea procesului de aplicare rațională a managementului financiar, dezvoltarea parteneriatului cu autoritățile centrale, locale, cu familie, ONG-urile, asociațiile și instituțiile de cultură generală și de artă. Vă mulțumesc mult!